Salutare, dragi prieteni, și bine ați revenit la Compliance Podcast cu Bogdan Frățiloiu. Este prima ediție, primul episod din 2025 și coincidență, este episodul cu numărul 25, de iată un episod jubiliar. Am strâns 25 de episoade în care am vorbit despre numeroase lucruri din compliance, din audit, cu specialiști de top din diferite industrii și astăzi avem marea plăcere să avem un astfel de specialist, Nicolae Garofil. Bine ai venit, Nicu, să fiu mai familiari. Bine ai venit la Compliance Podcast. Bună, Bogdan, și bine te-am găsit și mulțumesc pentru invitație, mulțumesc pentru oportunitatea de a participa la acest șir de emisiuni pe care le-ai făcut. Am văzut, ai avut invitații de marcă care au discutat despre etică, despre conformitate și mă bucur că pot să aduc și eu un plus valoare prin experiența pe care am dobândit-o în companiile care am lucrat până acum pe zona aceasta de etică și conformitate. Da, ne bucurăm foarte mult că ești astăzi alături de noi. Nicu este Head of Ethics and Compliance la compania ENGIE România, o companie multinațională în zona de energie, deci care se confruntă cu foarte multe riscuri pe zona de etică și de compliance într-o industrie foarte reglementată și cu siguranță suntem convinși că ne vei spune lucruri foarte interesante astăzi despre industrie, despre ce înseamnă etica, ce înseamnă conformitatea într-o asemenea industrie și într-o companie de asemenea dimensiuni, cu atât de mulți clienți și cu atâtea provocări. Și aș începe discuția noastră, de altfel foarte relaxată astăzi, cu aceste aspecte. Cum se vede conformitatea din perspectiva unei companii care, cum spuneam, are o activitate foarte intensă și se confruntă cu numeroase riscuri de reglementare, chiar riscuri geopolitice, riscuri care trebuie să-și dimensioneze strategia și în funcție de aceste zone de etică și de conformitate. Da, Bogdan, într-adevăr, ai spus foarte bine, activăm într-un domeniu extrem de reglementat, la fel ca și în domeniul în care activează compania în sediul căruia ne aflăm astăzi. Avem o autoritate de reglementare care este foarte prezentă în viața, să zicem, în viața companiilor din industria energetică. Avem, să zicem așa, primul rând o legislație primară, legea 123/2012, legea energiei electrice și a gazelor naturale, zicem așa, Constituția noastră, după care avem un set de acte normative, de regulamente, de ordine emise de către ANRE, care reglementează în detaliu fiecare aspect al activității de furnizare, de distribuție. Și iată cum trebuie să navigăm prin aceste reglementări, să fim foarte atenți și să nu încălcăm obligațiile pe care reglementatorul ni le impune. De asemenea, deoarece facem parte dintr-o multinațională, din ENGIE Group, care și are sediul în Franța, ne sunt incidente anumite acte normative care sunt adoptate în legislație, în jurisdicții externe, cum ar fi Franța, și vorbim aici despre legea SAPAN 2 și legea franceză privind obligația de vigilență. Legea SAPAN 2 reprezintă, să zicem așa, cadrul francez, cadrul anticorupție adoptat de către Parlamentul francez, care impune companiilor din Franța, dar și subsidiarele lor de peste tot în lume, anumite obligații pe zona de etică și conformitate. Trebuie să ai un cod de etică pe care să-l implementezi, trebuie să ai proceduri și politici care să gestioneze anumite riscuri. Evident, trebuie să identifici riscurile, să faci un risk assessment, identifici riscurile, fie că vorbim de fraudă, fie că vorbim de corupție, de încălcarea reglementărilor, de embargo și de sancțiuni internaționale, mai ales în ultima perioadă cu ultimii 3 ani au fost Ultimii 3 ani au fost foarte intensi pe zona aceasta, cu toate măsurile luate de Uniunea Europeană și de Statele Unite și de ONU. Și a trebuit să ne conformăm. Legea privind obligația de vigilență, la fel, o lege adoptată de Parlamentul francez, care se aplică în Franța, dar se aplică în același timp tuturor companiilor franceze care își desfășoară activitate, bine, în funcție de anumite criterii, număr de angajați, cifre de afaceri, și se aplică worldwide. De ce? Pentru că au vrut să evite riscul, știi foarte bine, se întâmplă uneori să externalizeze anumite operațiuni în jurisdicții, în acea zisele paradisuri, da? Nu neapărat fiscale, dar paradisuri pe zona,
Asia, unde forța de muncă este foarte ieftină, pentru că nu se respectă anumite reguli și atunci ei au venit și au spus, domnule, nu. Dacă pe întreg lanțul de producție și pe întreg lanțul de aprovizionare trebuie respectate anumite proceduri. Sunt niște cerințe minime. Ok, fie că vorbim de programul de muncă, fie că vorbim de elementele de sănătate și securitate în muncă, de echipament manual de protecție, toate acestea trebuie respectate și de către partenerii tăi. Și iată cum ajungem în situația în care, având atât reglementările naționale, pe partea, să spunem, de industrie, dar și cele care sunt pe zona de competition, pe zona de GDPR. Avem și reglementări din jurisdicții externe, care sunt aplicabile nouă. Aici, evident că trebuie să aducem aminte și de faptul că ne sunt aplicabile FCPA-ul și UK Bribery Act, pentru că activăm, avem conexiuni cu Marea Britanie și cu Statele Unite, evident. Da. Iată cum toate acest, să zicem așa, ansamblu de acte normative te obligă pe tine ca și organizație să adopți acele politici și proceduri necesare și suficiente, să le spunem așa, ca să gestionezi anumite riscuri. Evident că trebuie să faci un risk assessment, evident că trebuie să ai un proces continuu, adică nu ai făcut o singură dată și te oprești acolo. Absolut. Și trebuie să ai o recurență, pentru că trebuie să evaluezi, să vezi care este evoluția în timp a acelor riscuri. Trebuie să ai un program foarte bun de training și de comunicare în organizație, pentru că trebuie să fii prezent tot timpul și vom discuta pe parcurs. Și nu în ultimul rând trebuie să fim foarte atenți și să acordăm să dăm importanța cuvenită tehnologiei și securității informației. Pentru că în ziua de azi, adică nu mai poți să faci nimic fără un calculator, fără un sistem informatic și atunci tu ca și organizație trebuie să gândești acele măsuri, spune GDPR-ul, tehnico-organizatorice, pentru a evita riscurile pe zona aceasta de fraudă, de pierderea datelor, de incidente de securitate. Da, ai expus un întreg tablou al responsabilităților și al zonei de compliance. Evident că sunt foarte, foarte multe lucruri de urmat și vom discuta pe larg în cele ce urmează, dar aș vrea acum să discutăm un pic despre valoarea adăugată pe care conformitatea o aduce într-o organizație, pentru că mai ales în această industrie în care activezi, dar nu numai, normal se operează cu marje mari de profit. Orice companie, mai ales de asemenea dimensiuni prezente pe atâtea piețe, își dorește să facă profit. Știm de foarte multe ori că sunt targeturi foarte ambițioase în vânzări, în profit. Exercițiile anuale care se fac, forecast-ul prevede niște targeturi îndrăznețe care uneori sunt greu de atins. Aici intervine întotdeauna o coliziune cu zona de compliance, de etică. De multe ori este văzută de anumiți actori din business ca o potențială frână pentru afacere, ca o potențială frână în calea dezvoltării. Îmbucurător e că sunt din ce în ce mai puțini în zona asta și din ce în ce mai mulți care înțeleg rolul pe care conformitatea îl aduce, rolul pozitiv. Dar te-aș ruga să ne spui cum vezi aceste aspecte și cum convingi organizația, pentru că e o problemă cu care se confruntă toți ofițerii de etică și de conformitate, de valoarea adăugată pe care o aduce în business. Uite, în primul rând cred că trebuie să ne uităm la partea asta cred că e răspunsul standard, de riscuri. Da. Bun, un program de conformitate te ajută pe tine să eviți, să previi anumite riscuri și evident să eviți anumite amenzi, sancțiuni. Chiar dacă transmiți acest mesaj în business, dacă nu faci eforturi, și aici este rolul ofițerului de conformitate, dacă nu faci eforturi ca audiența ta să internalizeze mesajul, să-și dea seama că de fapt, într-adevăr, riscurile acelea sunt reale, da? Și la final de zi pot avea repercusiuni negative asupra persoanelor care activează în business, nu vei reuși să ai un program de conformitate concret, eficient. Să-ți dau un exemplu. Avem foarte mulți, pentru că vorbeam de SAPAN 2 și de legea privind obligația de vigilență, trebuie să avem un proces de due diligence pentru contractorii noștri principali, pentru furnizorii noștri principali. Nu este de ajuns doar să ai un proces de due diligence, să evaluezi acel contractor, să vezi zona de risc pe care se încadrează, ci trebuie să stai de vorbă cu el, să faci follow-up și să vezi cum îi poți îmbunătăți procesele. Și atunci trebuie să discuți cu el și să-i prezinți riscurile așa cum sunt.
Și ce facem noi, ce am făcut în ultimii ani, avem întâlniri regulate cu ei, cu furnizorii, contractorii noștri, în care le prezentăm cu exemple concrete riscurile și care sunt efectele. Da. Pentru că, ok, una este să spui, domnule, organizația va fi, nu știu, va plăti o amendă și așa mai departe, organizația este ceva abstract. Dar este, da. Sunt training-uri specializate pentru terți. Exact. Da, de exact, conformitate. exact. Și este important ca ei să înțeleagă că acel risc le poate afecta lor. Da? Adică îi poate afecta pe ei direct. Fie că vorbim de sancțiuni, nu știu, civile, administrative sau chiar unele penale. Și în momentul în care oamenii conștientizează lucrul acesta, este la fel ca la sănătate și securitatea în muncă. Da. Da? Partea de awareness și de prevenție. Exact. Intri pe un șantier, trebuie să porți echipamentul individual de protecție ca să poți să pleci fără să ai sănătate afectată de pe acel șantier. La fel și aici. Vii la birou, intri într-o relație comercială și mai departe. Trebuie să știi pe ce, să zicem, ce instrumente să folosești ca să previi anumite riscuri. Și aici ajungem, cred eu, că este foarte important să le arătăm oamenilor că un program de conformitate bine implementat duce la eficiență operațională. Și am să dau un exemplu. Ești, să zicem, un specialist, fie că ești pe zona, să zicem, din departamentul de achiziții, fie că ești din business, da? Cineva care are nevoie de un serviciu, de un produs și faci parte dintr-o comisie de licitații. Fie că este poate licitație publică, fie că este o licitație organizată conform procedurii tale interne. Da? Și te afli, îți dai seama la un moment dat pe parcursul acestei proceduri că ai putea să fii într-un conflict de interes. O rudă de-a ta, un prieten de-al tău, vine și depune ofertă. Tu trebuie să știi în acel moment ce e de făcut. Ascunzi lucrul ăsta și mergi mai departe cu toate consecințele legale, da, și administrative, sau faci un pas înapoi, ești transparent, povestești tuturor despre ce s-a întâmplat, ieși din procesul de achiziție și procedura merge înainte. Dar ca să ajungi la acest, să spunem, deziderat, e nevoie de foarte multă, să zicem, comunicare și e nevoie ca oamenii să știe și să înțeleagă ce trebuie să facă în anumite situații. Pentru că numai așa poți să ajungi într-un mediu de încredere și poți deveni eficient operațional. Pentru că tu știi că activezi, ok, mă duc la birou, mă duc la muncă și știu că sunt protejat de anumite riscuri care pot apărea. Interacționez, nu știu, mă duc la competition, dar știu regulile, ce trebuie să fac atunci când mă duc într-o organizație patronală și discutăm anumite lucruri. Știu să mă feresc de anumite riscuri. Și al treilea aspect foarte important aici, câștigarea încrederii și reputația. Am văzut și în celelalte podcasturi s-a discutat foarte mult despre reputație și despre încredere și la fel am observat că ori de câte ori un client, un third party, să spunem așa, sesizează, nu neapărat lucruri de etică, lucruri de fraude, corupție, dar sesizează ceva și tu ca organizație, dacă ai acele mecanisme să vii imediat să răspunzi și omul acela să vadă că este important și că este un mecanism de tratare a doleanțelor lui, câștigi încredere. La fel, dacă angajații tăi văd că ai un program implementat, ai niște valori asumate, ai un cod de conduită, nu cred că este de ajuns doar să l-ai adoptat și să spui, uite, l-am pe website publicat sau, nu știu, îl comunică către toți angajații. Trebuie să fie parte din regulamentul intern, trebuie să fie, să ai pe putere. Cine îl încalcă, toleranța trebuie să fie zero. Și trebuie să dai exemplul acesta. Exact, să ai permanent exemple la dispoziție prin care oamenii să vadă că ce spui și pui în practică, că potențialele nereguli sunt investigate și dacă se confirmă să iau măsurile necesare. Da. Și de ani de zile, chiar în ultima vreme, din ce în ce mai des, multe companii chiar și-au făcut obiective, au implementat în strategia de business obiective de etică și de conformitate care trebuie să atinse, KPI-uri măsurabile. Exact. Și în acest fel toată lumea este conștientă că sunt la fel de importante ca și obiectivele de afaceri per se. Că nu este vorba numai despre bani și despre profit, este și despre cum obținem acești bani și cum facem profitul. Ai atins un punct foarte important, Bogdan, și este una dintre provocările noastre, ale ofițerilor de conformitate în viitor. Avem acei KPI pe zona de sustenabilitate.
cred că începând cu 2026, acești indicatori non-financiari despre care vorbim acum, nu știu, incidentele, numărul de incidente de etică, trainingurile, câte due diligence-uri ai făcut, follow-up-uri și așa mai departe, toți acești indicatori non-financiari vor fi auditați în cadrul auditului financiar. Deja unele companii au început să facă lucrul acesta, să se pregătesc. Acești indicatori sunt luați în considerare de băncile de investiții. Adică vedem cum, dacă până acum era, să spunem așa, pe zona de nice to have, e bine să avem, pentru că, uite, reputație și așa mai departe. Și se limita la proceduri și doar la modul de a le avea și de a le bifa și de a arăta, le scoate dintr-un sertar în caz că întreabă cineva de ele. Exact. Acum vedem că de fapt ele au impact asupra business-ului nostru. Riști să pierzi o finanțare de la o bancă de investiții sau de la un fond de investiții dacă nu ai toate aceste proceduri, nu doar proceduri, și mecanismele pe care se demonstreze că ele sunt puse în practică și că sunt în cultura organizațională. Cred că asta este una dintre marile provocări, pentru că este un fel de, știi, la indicatorii financiari ai întreaga echipă și ai istorie, adică există experiență foarte, foarte vastă în spate pentru gestionarea acestor indicatori. Acum este un început de drum. Și va trebui să vedem, să învățăm din mers împreună cu echipa de audit, împreună cu echipa de control intern, cu echipa de risk assessment și cu managementul, evident, să învățăm cum să gestionăm acești KPI și să-i raportăm și după care să ne asigurăm că adică ceea ce raportăm este și adevărat. Trebuie să vorbim un pic mai pe larg despre asta când o să abordăm partea de monitorizare, că este foarte interesant să aflu opinia ta. Dar până atunci, nu mă pot abține să nu te întreb și pe tine acest lucru, pentru că ai mare experiență și în legal și în compliance, și în etică. Sunt trei arii foarte înrudite, dar care au și diferențe de abordare. Și știm foarte bine că în toate companiile se fac o grămadă de contracte, o grămadă de agreement-uri care se încheie după toate standardele din punct de vedere juridic, însă, așa cum știm și din literatura de compliance, literatura de specialitate, nu tot ce este legal, absolut legal, conform tuturor standardelor, este neapărat și etic. Iar compliance-ul și ofițerul de ethics și compliance se uită și la aceste aspecte. În industria în care activezi sunt exemple de genul acesta și poate ne spui mai multe. Da, mulțumesc pentru întrebare. Într-adevăr, este un subiect complex, să spunem așa. Am să dau un exemplu. Avem partea de achiziție, partea de contractare cu partenerii contractuali. Bun, ce faci tu? Faci un due diligence, verifici care sunt standardele pe care respectivul partener le adoptă, închei un contract, impui anumite obligațiile minime, adică fie că e vorba de sănătate, securitate în muncă, de protecția mediului și așa mai departe. Dar trebuie să faci mai mult decât atât. Și asta este, o să vedem acum pe directiva și de Corporate Sustainability Directive, dar și pe cealaltă de due diligence, că trebuie să mergem să facem follow-up. Și trebuie să mergem să ne asigurăm că acei contractorii noștri nu respectă doar un set minim de reguli. În cazul unor relații de muncă, acordarea salariului minim conform legislației, conform contractului colectiv de muncă, conform, anumitor agreement-uri, este o obligație legală. Ai îndeplinit-o, ai bifat-o, ești compliant cu legislația. Dar ca să fii etic, să zicem din punctul ăsta de vedere, trebuie să mai adaugi ceva la aceste cerințe minime. Și atunci trebuie să vezi, și evident tot așa, se face un risk assessment, o evaluare, poate nu neapărat un risk assessment, o evaluare, și trebuie să verifici, salariul ăla răspunde nevoilor angajatului meu? Raportând la piață, pentru că și aici trebuie să fim foarte atenți. Când vorbim de etică, trebuie să avem definite și niște standarde. Absolut. Pentru că altfel lăsăm liber arbitrariului. Adică am legea care spune asta trebuie făcut, acum nu vreau să ne trezim că și cere mai mult decât spune legea,
ca să înfrânezi business-ul sau să pui. Da. Dar în același timp tu ți-asumi niște linii foarte fine. Da. Exact, dar în același timp tu ți-asumi niște standarde, ai un cod de conduită, aderi la niște, nu știu, coduri ale industriei și așa mai departe și tu trebuie să te raportezi la ele. Și atunci, ok, și mai mult decât atât, nu cred că este doar ca să răspunzi unor cerințe legale, ci dacă tu îi asiguri angajatului tău și un program de formare profesională, dacă îi asiguri angajatului tău anumite beneficii, da, aduci valoare adăugată business-ului, pentru că vei atrage mai multe talente. Da. Dacă ne limităm strict la ce cere legea, suntem într-un anumit context, da? Dacă facem un pas înainte și adăugăm și suntem, să zicem, pe zona, nu știu, de standarde etice, adoptăm standarde etice, valori pe care noi vrem să le respectăm, atunci, într-adevăr, vii cu valoare adăugată. Da, deci categoric, iată, ofițerul de etică și compliance se uită la mai multe aspecte, trebuie să aibă o evaluare largă și să coopereze foarte bine cu organizația, pentru că nu poate să facă de unul singur acest lucru, acest exercițiu. Și aici am și întoarce un pic să vorbim mai în detaliu despre partea asta de training, de awareness, de prevenire, care e foarte importantă. Cu ea începe, totul este primul pilon și știm că, normal, avem foarte multe proceduri, multe din ele sunt abstracte și trebuie să vedem cum facem ca acest proces să devină unul atractiv, pentru că trebuie să recunoaștem, nu este o zonă de o atractivitate extraordinară, nu vorbim aici de media, de televiziune, de lucruri de larg interes care să fie pe buzele tuturor, însă trebuie prezentate într-un mod atractiv. Deci, cum vezi această parte de training? Prima dată când auzi de etică și conformitate, ceva nostru. Te sperii. Deci, niște proceduri, ce au ăștia cu mine, adică am atâta de făcut astăzi pe agenda mea și mai trebuie să, nu știu, particip la un training care să ne povestească cum să previi anumite lucruri. Și aici cred că ține de calitatea ofițerului de conformitate. El trebuie în primul rând să înțeleagă nevoile celor audienței. Trebuie să înțeleagă business-ul, cu alte cuvinte. N-ai cum să fii un ofițer de conformitate bun, eficient, dacă tu n-ai înțeles business-ul. Pentru că atunci când te duci și stai de vorbă cu oamenii cărora te adresezi, trebuie să le câștigi încrederea. Cum le câștigi încrederea? Înțelegând ceea ce fac ei și arătând că ceea ce fac ei este important. Nu ai cum să te duci într-o întâlnire în care se discută, nu știu, despre un proiect de afaceri, da, o achiziție și așa mai departe și tu să nu cunoști niște noțiuni de bază pentru business-ul respectiv. Pentru că ai pierdut, s-a rupt puntea de legătură cu acele persoane. Pentru că pentru ei, mesajul pe care tu îl vei transmite este că nu este important ceea ce voi faceți. Și atunci, eu de ce ar trebui să acord atenție ceea ce îmi spui tu? Dacă reușești să clădești această punte de comunicare și să construiești încrederea, să câștigi încrederea oamenilor, cred că mesajul tău ajunge mai ușor către ei. Și de asemenea, trebuie să ai capacitatea ca trainingul, acum mă refer la materia de training, să fie adaptate nevoilor. Și voi și noi și toate marile corporații avem niște programe de training-uri online pe care unde oamenii intră și nu este de ajuns. Absolut. Trebuie să ai acele, noi le spunem face-to-face, da? La clasă, să zicem training-uri așa. Clasă, training-uri la clasă, clasice, unde să ai audiență, nu știu, 10-20 de oameni maximum și, ok, să le dai înainte materialul de training și acolo să discuți problemele lor. Pentru că ei tot timpul vor veni și vor spune, ok, dar cum fac asta? Da. Am avut anul trecut un webinar pe zona de prevenire a hărțuirii și discriminării la locul de muncă. Da, avem și legislația națională care a intrat în vigoare. Am avut o prezentare și cu un avocat extern, foarte important și asta, ca să duci, în care prezintă exemple concrete. Da? Foarte multe întrebări din partea colegilor noștri și noi ce am făcut? Am preluat toate cele întrebări, exemple, situații clare și le-am transpus într-un ghid, breviar. Foarte interesant. Ce faci
dacă ești într-o astfel de situație. Ce se întâmplă, cum poți evalua dacă te afli într-un conflict de interese? Păi uite, ai vreo 7 întrebări. Răspunde la întrebările respective. Și dacă răspunsul este pozitiv, negativ, în funcție de întrebare, ok, du-te mai departe. Înțelegi? Adică tu trebuie să asculți oamenii și să le creezi nu doar impresia, ci trebuie să înțeleagă, să vadă că ceea ce spune este important și după care trebuie să-ți adaptezi politicile și procedurile. Absolut, ele sunt o permanentă îmbunătățire și adaptare și trainingul trebuie personalizat, adaptat nevoilor unor grupuri diferite care au o înțelegere diferită, au obiective diferite. Nu în același fel te adresezi unui grup din financiar, să spunem, și în același fel să te adresezi unui grup, să spunem, care este în producție, în cazul în care compania are producție. Siguranță. Sau unui grup care este în zona de office, de high level, care înțelege într-un fel lucrurile, sau altul care le înțelege altfel. Deci e foarte importantă această adaptare permanentă. Și aici intervine și partea de pregătire. Atunci când vrei să livrezi un training către, să spunem, top management sau echipă de management, trebuie să te pregătești în alt fel. Atunci când vrei să te duci către blue collars, trebuie să te pregătești, să adaptezi discursul și tot. Și ești același om. Nu sunt persoane diferite, dar trebuie să ai capacitatea asta de comunicare și de a te adapta. De a se adapta discursul și mesajul la categoriile, la audiență. Iată, versatilitatea ofițerului de conformitate se face perfect legătura cu următoarea întrebare pe care vreau să o pun și să vorbim un pic mai mult despre rolul ofițerului de etică și de conformitate. Nu știu cam ce calități ar trebui să aibă, deja ai amintit multe dintre ele, dar care ar fi așa aspectul care face diferența între un ofițer de conformitate care are succes și reușește să se facă auzit în organizație și respectat și un ofițer din acesta, cum din păcate trebuie să recunoaștem, vedem foarte mulți care se limitează în a bifa tot felul de căsuțe, sunt foarte underground, nu vor să iasă deloc în față, stau undeva pitiți printr-un birou, multă lume nu știe despre ei, chiar fiind implicat și în zona de evaluare a unor instituții publice și făcând parte din astfel de proiecte. Și în instituțiile publice există astfel de persoane desemnate pe zona de etică și conformitate, dar din evaluările făcute chiar de Ministerul Justiției a reieșit faptul că absolut nimeni din organizația respectivă nu știa de ei. Deci, iată cam unde ne aflăm. Cred că ăsta este răspunsul. Adică, din ceea ce ai spus tu rezultă răspunsul, Bogdan. Trebuie să fii un partener al business-ului. Și când spun business, nu mă refer la management, ci la toți colegii. Și revin, ca să fii un partener al business-ului trebuie să cunoști foarte bine business-ul și să fii prezent. Lumea să știe că tu existi. Pentru și că ce faci, să știe și ce faci. Și ce faci. Și asta înseamnă că ori de câte ori ai ocazia, tu trebuie să ai întâlniri cu ei, nu neapărat formale. Nu neapărat trebuie să vii să prezinți, nu știu, agenda, planul meu pe 2025 sau whatever, ci să ai și întâlniri informale cu ei. Da, evident, nu tot la birou într-un cadru, să spunem, formal, dar și ăsta e un aspect important pe care l-am mai abordat și sunt curios să știu părerea ta. Unii spun că ofițerii de etică și conformitate sunt un fel de lonely wolves, așa, lupi singuratici, dar se referă mai mult la faptul nu că trebuie să fii prezent în organizație, trebuie să fii, dar să nu mergi într-un nivel de familiaritate totală cu angajații, să ajungă să creadă că mai colocvial spun, să pot bate pe umăr cu tine, pentru că nu mai ai niciun fel de autoritate în momentul respectiv și lucrurile iau o întorsătură periculoasă. Aici este balanța pe care trebuie să o asiguri. Hai să spunem altfel, ce nu trebuie să fie ofițerul de conformitate, ofițerul de etică, nu trebuie să fie polițistul companiei, nu trebuie să fie perceput ca polițistul companiei sau procurorul companiei sau securistul companiei. Nu are nicio treabă. Cultura noastră există și această viziune. Tocmai, de aceea. Mie îmi place să cred că el trebuie să fie văzut ca avocatul companiei. Sunt foarte multe nivele de management până să ajungi sus. Și cum vei face tu assessment-ul la momentul respectiv când tu faci parte dintr-o echipă?
Absolut, nu poți să fii obiectiv, Înțelegi? ai niște restricții și Exact. mai ales ai acel nivel intermediar care te poate bloca. Exact. Poate să fie un caz fericit în care persoana respectivă să înțeleagă lucrurile la adevărata lor dimensiune, dar poate să fie și exemple, cum vedem din păcate, foarte multe companii, unele cu o reputație foarte bună și cu un nivel ridicat al business-ului, dar care din păcate nu reglează acest lucru și nu oferă independența ofițerului de conformitate. Și mai e un aspect pe care trebuie să ținem cont atunci când creezi acest, să spunem, model de raportare a ofițerului de etică direct către CEO, către, să spunem, comitetul executiv al unei companii, îi dai încredere. Arăți în organizație, adică investești cu autoritate. Da. Arăți că este o persoană importantă care și că tot ceea ce face el. Și aici, Bogdan, uite, vezi, să nu uităm și acest aspect. Noi tot timpul, fie că vorbim de zona de compliance pe partea de etică, de fraudă, de corupție, fie că vorbim pe partea de health and safety, la fel un subiect din ce în ce mai important, sau de protecția mediului. Sunt obligații din ce în ce mai stringente pentru noi. Trebuie să înțelegem că toate aceste, să zicem, aspecte de compliance nu sunt apanajul unei singure persoane, adică ofițerul de conformitate sau celui responsabil pe sănătate, ci managementul. Adică dacă business-ul, și când spun business mă refer la manageri, dacă ei nu înțeleg lucrul acesta, este foarte greu. Absolut, că în literatura de specialitate vorbim de ambasadori de compliance, de manageri care au responsabilități de compliance pentru echipele lor. Un singur om nu poate să acopere totul. El generează conținutul, explică, este un sfătuitor și intervine atunci când este cazul, dar zi de zi toată lumea trebuie să aibă, mai ales managerii de vârf, și aici e vorba și de tone from the top, mesajul care se transmite de la vârful companiei. Și aș mai adăuga la tot ce ai spus importanța acestei linii punctate, pentru că de multe ori chiar CEO-ul sau CFO-ul, deci persoanele cu cea mai mare autoritate în companie, care au resursele, care au bugetul la dispoziție, pot face fraude, pot fi implicați în incidente de conformitate și atunci ofițerul de conformitate, de etică și conformitate trebuie să fie capabil să escaladeze la bord, dacă este cazul, sau la companiile multinaționale, la headquarter, în structura centralizată de compliance, și lucrurile atunci să fie analizate așa cum trebuie și să aibă această independență și contact direct, linie directă către vârful companiei. Vezi tu, pentru noi, ofițeri de conformitate din multinaționale, dacă îmi permiți, este mai ușor, să zicem, decât cei care activează în anumite companii la nivel național și care nu fac parte dintr-un grup de companii. Pentru că, așa cum ai spus și tu, avem la nivel de grup, există o comunitate a ofițerilor de etică și conformitate. Noi împărtășim best practice-ul la nivel de Europa sau worldwide și în același timp și sprijinim atunci când, dacă, Doamne ferește, ar putea apărea probleme. Pentru că ai de la cel mai înalt nivel, de la CEO-ul grupului, ai un board, un comitet dedicat pentru zona de etică, conformitate și după care departamente specializate. Da, e mai ușoară, să spunem, misiunea noastră față de ce poate din administrația publică sau din alte instituții locale, dar cred că putem ajuta și noi. Absolut. Cu practica noastră și experiența noastră, ca și alte organizații, să implementeze aceste bune practici. Da, asta există și proiecte publice la nivelul ăsta și chiar acest podcast, asta este scopul lui principal, să expună niște bune practici în care alții pot învăța și să ia anumite exemple care pot fi aplicate. Aș mai vrea să vorbim un pic și despre partea de monitorizare. Am amintit-o în ce am discutat până acum, dar este foarte importantă pentru că, așa cum spuneam, nu este suficient doar să ai proceduri, chiar proceduri foarte bine articulate, dacă nu există niște mecanisme prin care ele sunt puse în practică și mai ales un mecanism de urmărire, de follow-up al potențialelor, să spunem, lucruri care nu sunt tocmai în regulă în procesele de business și ele trebuie corectate permanent și adaptate. Nu știu, cum vezi această monitorizare de compliance ca ea să fie eficientă? Ce ar trebui să aibă în vedere ofițerul de compliance în zona asta? Bogdan, în primul rând, cred că trebuie să avem o comunicare eficientă a regulilor. Cu asta trebuie să începem, politicile, procedurile, după care
să definim KPI, dar atenție, și la definirea KPI-ilor trebuie să fie realiști. Adică nu putem să definim absolut orice. Și la fel cum am spus și mai devreme, comunicarea continuă cu business-ul sau cu funcțiile suport, care și la rândul lor au un rol în asta. Spuneam despre acei KPI pe care tu trebuie să-i definești pentru a măsura eficiența programului de conformitate și clar, trebuie să vezi training-urile, da, să ai un KPI pe zona asta. Pe incidente, la fel, este un indicator de raportările de neconformitate, whistleblowing system și whistleblowing process, da? Due diligence-uri, la fel, sunt foarte importante. Și uite, o să-ți dau un exemplu. Am avut pot apărea situații în care în urma unui proces de due diligence, un partener să primească un green light, da? Overall, dar pe anumite zone, sectoare, scorul să fie sub medie. Și atunci este important ca tu să vezi lucrul acesta. Este important să ai canalul de comunicare cu acel furnizor, să explice ce este important, deși el are green light-ul overall, că pe un anumit segment trebuie să-și îmbunătățească activitatea și să-i oferi și suportul, să dea exemple de politici, proceduri și de procese, de mecanisme pe care el să le implementeze, ca la următoarea evaluare să iasă bine și pe zona respectivă. Absolut, da. Și asta la fel explicându-i de ce și care este plusul valoare al lui. De ce este important pentru el să facă lucrul acela. Da, absolut. Deci, iată, un model de eficiență și de valoare adăugată netă pe care compliance-ul îl aduce în business. Exact. Și la fel trebuie să fim atenți, spuneam mai devreme, că toți acești KPI, toți acești indicatori vor avea un efect, vedem cât de mare, în activitatea de business. Da, așa cum indicatorii financiari reflectă și în funcție de el ni se dau anumite evaluări, scoruri și mai departe de către agențiile de rating, la fel și acești indicatori vor fi luați din ce în ce mai mult în considerare. Categoric. Iată, pentru că am ajuns aproape de finalul discuției noastre, ca ultimă întrebare, nu mă pot abține să nu te întreb și trebuie să discutăm și de zona asta de digitalizare și de felul în care, mai ales digitalizarea și tehnologiile moderne, au un impact și în zona de compliance, pentru că ești într-o companie care cu siguranță are sisteme avansate, pune mult preț pe zona asta, se dezvoltă. Cum vezi evoluția compliance-ului prin perspectiva digitalizării și cum ajută efectiv accesul la resurse electronice, resurse digitale, zona noastră de conformitate? Bogdan, când trebuie să procesezi un volum imens de date, nu ai cum să o faci fără tehnologia informației. AI-ul ne va ajuta. Ok, AI-ul există de când a fost creat primul calculator, din anii 70. Generative AI a apărut acum în ultima perioadă. Din punctul meu de vedere, asta este părerea mea, să spunem, proprie subiectivă, este că ne va ajuta foarte mult. Da, ne va ajuta și pe aceeași părere. Dar trebuie să știm cum să-l folosim eficient. Și nu trebuie să ne fie teamă. Mulți spun că, Doamne, va duce la pierderea foarte multe locuri de muncă și, da, poate în unele zone va trebui să se realizeze o reconversie profesională. Dar în ceea ce ne privește, cred că ne va ajuta foarte mult pe zona de risk assessment, pe zona de detecție a unor posibile fraude, pentru că îți dai seama, ai o capacitate foarte mare de analiză a unor informații, de screening, creierul uman îi va trebui, nu știu, o perioadă, nu știu, câteva luni de zile și el poate să o facă în câteva minute, da? Dar în același timp trebuie să fim foarte atenți pe partea aceasta de, să spunem așa, efecte negative, da? De transparență, și să definim foarte bine, hai să spunem așa, criteriile în funcție de care se face această analiză. Și aici am să dau un exemplu, îmi vine în minte acum, exemplul companiei de poștă British Post Office. Da? A fost un scandal recent, nu știu, acum în 2024, primul ministru și-a cerut scuze că între 1999 și 2015, din cauza unui soft,
da, care a dat rateuri. În jur de, 700 de angajați au fost dați afară, au fost trimiși în judecată, au fost obligați să plătească daune, pentru că acel soft arăta anumite pierderi în gestiunea respectivelor. Erau post office-uri din astea mici, da, în țară. Și da, au fost oameni care unii s-au sinucis și unii și-au pierdut casa și așa mai departe. Și iată cum acest exemplu este, cred că cât se poate de clar, trebuie să fim foarte atenți cum folosim tehnologia informației. Absolut. Dar în același timp trebuie să fim conștienți de faptul că ea ne poate ajuta să preia acele activități care sunt repetitive și care nu aduc neapărat plus valoare în activitatea noastră, ca să ne permită nouă să ne concentrăm pe lucrurile cu mai mare importanță. Da, absolut, e foarte important cum o folosim, ce îi cerem să facă și mai ales e vorba aici și de calitatea datelor. Dacă operezi cu niște date de calitate, introduci niște date de calitate, trebuie să te aștepți ca și rezultatele să fie pe măsură. Dacă ele nu sunt de calitate sau sunt o calitate discutabilă sau incomplete, riscurile sunt mari. Te poți trezi cu situații ca cele pe care le-ai descris mai înainte. Nicu, îți mulțumesc foarte mult că ai fost astăzi alături de noi. Am aflat într-un timp relativ scurt lucruri foarte interesante, cred că foarte utile pentru cei care ne urmăresc. Te mai așteptăm cu mare drag și în viitor. Bogdan, și eu îți mulțumesc și evident că ne așteptăm viitoare colaborări ca să, să creștem conștientizarea pe zona aceasta de etică și conformitate în societatea noastră. Absolut, că toată lumea are de câștigat. Dragi prieteni, vă mulțumim foarte mult că ați fost alături de noi. Vom continua tot în acest trend, vom avea invitații interesanți, vom dezbate lucruri interesante, sper de interes pentru voi. Continuați să ne urmăriți pe rețelele sociale, să ne redistribuiți, pentru că e foarte important ca aceste lucruri să ajungă la cât mai mulți oameni. Stați alături de noi și nu uitați că întotdeauna prețul conformității este mai mic decât prețul neconformității.